Salutare! Astăzi ne vom juca acest simulator de magazin, de vânzător. Deci, press B. Ok, deci press B. Mergem aici și ne luăm. Ne luăm lucruri. Ok. Start next day. Ok, press B. B și ne luăm. Bui. Ok. Și cu asta cred că e. Da. Mergem înainte și le punem. Cum le punem? Mi-am dat seama. Cât să coste, doar nu dau să coste atât de puțin, dau să coste $9. Profit cam așa sau nu? Hai, $9. Ok. $9. Mergem aici și open. Stai bine, open. Ok, fata asta cred că vrea să-și cumpere niște chipsuri. Alo, fată, unde pleci? Stai, ce? What? Bă, frate, ăștia cumva fură? Sau? Bă, frate, duceți-vă de aici, luați-vă. Ăștia ori fură, ori nu cumpără. Intră în magazin. Tu cumperi, băiatul. Tu. Ia uite. Cred că e prea mult. Bă, frate, astea-s chipsuri? Nu, bă, frate, de ce le-am pus atât de mult? Aoleu. Doamne, am crezut că-s chipsuri. 7 lei, ok? E bine, fato. Cumperi? Bă, frate, ăștia zici că îmi fac în ciudă. Vi-l dau și pe $1, lăsați-mă odată în pace. Și cumpărați, că deja mă scoateți din se... Hai pe $2, vă place așa? Pe $2 vă place? Hai, fată, cumpără și tu, că-i $2. Într-un final! Stai. Uită-te și tu, bă, frate, acum. Ok, asta. Vezi că a cumpărat ceva. Bine, mă. Și noi trebuie să-i dăm $1 înapoi? 50. Ok. 6 lei. Share giving. Păi zi și tu, mă, frate. Mi-a dat 14 lei. Revai 20. Bă, nu. Hai, dăm 5. 5, ok. 5. Auto, servește la auto, că deja mă enervează. Nu știu să serveze. Auto. 5 e prea mult, deja știu.
$1.50. Hai bă frate, mai ia încă 50 și du-te de aici. O luat 6 de ăștia trebuie să-i dau. Acum ești mulțumit? Că trebuia să-i dau. Că n-am înțeles. Vrei și cu card? Ce? 6. Ok. Așa cu card mai zic că merge, dar... Nu. Nu mai am ce să vând, deci trebuie să mai iau. Leave checkout. Închide puțin domnul magazin. Și comandăm ceva totuși mai bun. Hai un de ăsta, care costă ceva. Ok, deci dacă nici pe ăsta nu-l iau ca lumea, nu știu ce să le mai fac. Dă-i, am reușit să ies. Unde mi-e sacul? Uite-l. Am zis că mi l-au luat, că era ceva să se spawneze unul și să fure. Că îl fugăream de dă-l încolo de magazin. Ok, astea dau mai mult pe ele. 6 lei. Că... Nu. Nici chiar 69, dar... Astea eu zic că merge 9 lei. Că-s deja prea... Păi închis magazinul. Eu mă puneam la casă, dar magazinul era închis. Stăm la casă, așteptăm. Frumușel. Poate vine și cineva. Între timp. Gata, a venit domnul. Ce e ăsta? Super Auto Cash Care. Nu. Hai, luați. Luați că e bine ăsta. Bro, what? Aici e casa. 1, 2, 18 de ăștia. Cât trebuie să-i dau? Cât trebuie să-i dau, mă? 18 și ale 9 lei. Ok. Te scârți, ia de aici unul. Hai bă frate, du-te de aici, ia 7 și pleacă. Deja mă enervezi. Domnule, deja... Auto că mă enervez, cât trebuia să-i dau, nu știu, deci... Cred că îi dau la ăștia cu card, mai zic 18. Îi luăm 18 lei de pe card. Oleu, tu nu ai card? Ai cash. $1, ia. Ce? Primul care l-am făcut și eu corect. 18. Și când mi-a dat? Revise 20, total 18. 1, 2. Într-un final am înțeles și eu cum se plătește. Ai card? Cash. Deci, tot revise așa, 2. Poftim. Hai că am făcut profit mare cu astea.
18 bănuți. Și tu? Nu. Leave checkout. Și s-a terminat ziua. Ok, vezi că am făcut bine. Dacă mai vreți să continuăm, nu uitați să lăsați un like și pe data viitoare, pa! Dar stați puțin că e mai greu să închid acum. Cred că voi ieși de pe joc și închid după.